Și acum o să fac acest TikTok în care am să explic așa, sper eu, pe înțelesul cât mai multora, ce înseamnă investiția în tine. Pentru că am observat că lumea nu știe conceptul ăsta de investiție în tine, nu știe ce înseamnă, cu ce se mănâncă. Bun. Investiția în tine, așa cum cum mai știu câțiva, când auzi de chestia asta, la ce te gândești? Păi, să investesc, să citesc ceva, să citesc niște cărți, să citesc o carte, să merg la sală, să fac sport, să investesc în mine. Bun. Vorbeam în clipul precedent că ați lua un apartament când ești tânăr, este cea mai proastă investiție în tine. Pentru că te limitează acel apartament mental. Bun. Și am să dau un exemplu. Eu am stat un an jumătate în apartamentul meu pe care l-am vândut. După ce l-am vândut, am plecat în Asia 7 luni de zile. Experiență care acum nu folosim cuvinte din astea mari, că domnule mi-a schimbat viața, mă rog, dar care au avut un impact extrem de mare. De ce? Pentru că acolo am întâlnit alți oameni, alte tipuri de oameni. Oameni care făceau business-uri, oameni care făceau business-uri mari, cu sute de angajați în diferite domenii. Am intrat în interacțiune cu ei, am văzut cum gândesc ei. Cu unii am și dormit. Unele, ca să nu ne înțelegem greșit. Aoleu. Ok, bun, trecem peste asta. Da? Am văzut și mai adânc cum gândesc ei lucrurile. Ok. Bun. Revenim la investiția în tine. Asta numesc eu investiții în tine. Nu ați lua un apartament în care să te închizi în 4 pereți și să nu ai nicio experiență, să nu întâlnești niciun om, să nu faci nimic, să nu înveți ceva, practic să nu evoluezi, că nu evoluezi cu nimic stând în 4 pereți, dar evoluezi ieșind în lume, văzând lumea, cunoscând oameni, văzând alte tipuri de gândire. Așa, doar așa evoluezi, încercând chestii noi. Că și prin Bangkok am încercat chestii noi și așa mai departe. Și în Bangkok, practic, în acel mediu în care energia era la cote maxime, acolo mi-a venit și ideea de next step. Adică ce să fac eu mai departe, pe mai departe. Care se pare că a fost o decizie inspirată și într-un mediu în care energia mea era extrem de mare. Deci, ca și o concluzie, investiția în tine, asta eu o numesc, pentru că tu ești tânăr, tu nu ai nevoie de 4 pereți să te închizi. Tu ai nevoie să experimentezi, ai nevoie să te antrenezi, ai nevoie să înveți, ai nevoie să devii mai bun, ai nevoie să încerci lucruri diverse, ai nevoie să cunoști. Doar astea te evoluează, doar astea te duc mai departe. Dacă îți dorești chestia asta, dacă nu-ți dorești, îți dorești o viață, cum să zic, nu liniștită, simplă, eu n-am nicio problemă cu oamenii care își doresc o viață simplă, dar care chiar asta își doresc și sunt mulțumiți cu viața aia și nu au frustrări că, domnule, îmi doresc mai mult. Eu chiar îi stimez pe acei oameni. Dar dacă tu îți dorești mai mult și nu ești mulțumit cu viața ta, atunci trebuie să fii conștient de chestiile astea. Da? Vă pup. Succes!